La mulți ani, Literomania! Sunt Livia Lucan Arjoca și o să citesc astăzi, la aniversarea ta, poeme în proză de Cristian Popescu. Volumul se numește Familia Popescu și a apărut la editura Tracus Arte. Să începem! Local familial. Toată familia mea benchetuiește la local familial. Bere, lăutari, antren. Mama aduce liliac alb în halbe, verișoare, toasturi. Bunicul, după teșghia, ascute cuțit pe cuțit, privește buchetul de liliac, râde, ascute, hârș, hârș, cuțit pe cuțit. Într-un colț, un țigan își înmoaie vioara în halba cu bere ca pe miez de pâine. Bunicii mei din flori, mătușile, cu pozele din albumul de familie, bine amestecate, filate febril, rudele mele joacă un joc. Joacă, domne, odată, îmi strigă una din rude. Iar eu arunc pe masă poza mea de la 13 ani, drept valet de verde, drept damă de cupă, drept șeptar rupt la un colț. Mama se învârte printre mese veselă. Toți o ciupesc tandru, o mângâie, o strigă. Bunicii mei din flori, mătușile, berea scârție în halbe, scârție pozele la încheieturi. Eu dau noroc și arunc doi muguri pe tăblia jocului de table. Ei strigă, ai zaruri măsluite și-mi rup zarurile între dinți. Mama servește, părul ei se revarsă în bucle blonde peste marginea halbelor. Toate rudele își trec mâna prin el înainte de a bea. Flutură rufele pe frânghie deasupra meselor din local familial. Toată lumea e adunată, bunicii mei din flori, mătușile. Mie îmi aduce mama cei mai frumoși, cei mai bine făcuți mititei. Aduce liliac alb în halbe la local familial, unde toată familia mea benchetuiește. Și să vă mai citesc un fragment din La comemorarea bunicii, se numește. Duminica trecută, bunicul a umblat prin parc cu un pantof care i-a rămas de la bunica și s-a rugat de toate fetele de liceu să-l încerce. Cum a aflat acest lucru, bunica și-a ales o rochie elegantă, o vârstă potrivită, s-a gândit la niște vorbe liniștitoare și a rugat un înger să o ducă în visul bunicului, dar pe el a durut burta și n-a putut să doarmă. Toată lumea își va aminti că la înmormântare sicriul nu era bătut în cuie, ci era legat cu o fundă mare și roz, ca un cadou. Unii vorbesc că ar fi fost scris pe el a se păstra la loc întunecos și rece. Dar astea sunt doar vorbe. Vorbe cu păcat. Acum, la comemorare, bunicul a pus în sufragerie un brad pe care l-a împodobit cu ochelarii bunicii, rujul, inelele, o mănușă și ultimii ei ciorapi de mătase umpluți cu beteală. Cum a aflat acest lucru, bunica și-a ales prima tinerețe, a pregătit un răsărit la mare și câteva vorbe drăgăstoase. Dar a nimerit în visul unui adolescent, băiatul vecinului care a uitat tot când s-a trezit. Întotdeauna a trebuit să te învăț eu ce să faci, spune mătușa. Pui o sămânță în ghiveciul cu pământ și deasupra o capcană de aia cu arc, de șoareci. Și când crește floarea, pac, o și prinzi. Te dai iarna cu patinele pornind de la izvor, pe râul de munte, de la Dunăre în jos până la mare și ajungi primul. Mătușa mea poartă ochelari cu lentile făcute din doi ochi de sticlă, ochelari mici de soare. Cu ei ne citește la toți viitorul în palmă, ne ghicește în cești de cafea. Aburul ce se înalță din oalele ei se face fantome. Așa ne spunea când eram mici, ca să nu lăsăm nimic în farfurie. Mătușa mea face cure de odihnă. Ploapele ei ostenite se subțiază, se lărgesc, atârnă pe obraz până în dreptul gurii. Mătușa mea apare în poze, în reviste. Acolo își trage languros peste inimă ciorapul fin, mulat de mătase. Apare în reviste drept reclamă pentru acest poem. Încă o dată, la mulți ani, Literomania!